După ce mii de români au ieșit în stradă revoltați de decizia senatorilor de a-l proteja pe Gabriel Oprea, senatorul a depus azi o cerere în care solicită reluarea votului pentru imunitate. Oprea a afirmat că nu vrea să fugă de justiție și crede că ceea ce îi se întâmplă este o răzbunare politică. Protestatarii au anunțat că vor ieși din nou în stradă și îi cer senatorului Gabriel Oprea demisia din Parlament. Ieșim în stradă pentru cei care nu mai sunt printre noi și nu-și mai pot cere singur dreptatea. Acesta a fost mesajul inițiatorilor protestelor de ieri din capitală și din marele orașe ale țării. Revoltați de decizia Senatului care l-a scăpat pe senatorul Oprea de urmărirea penală pentru ucidere din culpă în dosarul morții lui Bogdan Gigină, mii de oameni au protestat aseară în mai multe orașe din România. Aproximativ 3.000 de persoane s-au adunat aseară în fața Senatului din capitală. Cei prezenți la proteste au scandat lozinci împotriva fostului vicepremier Gabriel Oprea și a parlamentarilor. Protestatarii au blocat circulația în zonă pentru aproximativ o oră după ce au rupt cordonul de jandarmi și s-au apropiat de poarta Senatului. Proteste asemănătoare au avut loc și în Cluj-Napoca, unde aproximativ 1.000 de oameni au pornit în marș pe străzile din centrul orașului în semn de protest. Alte 10 de persoane au ieșit în stradă în Brașov, Brăila, Constanța, Craiova, Iași, Galați sau Timișoara și au protestat față de decizia dată de senatori în cazul lui Gabriel Oprea. După protestele de ieri, fostul ministru de interne Gabriel Oprea i-a cerut președintelui senatului Călin Popescu-Tăriceanu să reia votul în ceea ce privește imunitatea sa. Acesta susține că nu fuge de justiție și își roagă colegii să voteze pentru începerea urmăririi penale. Am depus astăzi cererea către președintele Senatului. Nu a fost și nu este intenția mea să fug de justiție, însă ceea ce se întâmplă cu acest dosar nu este în regulă. Vreau dreptate pentru Bogdan Gigină, dar dosarul acesta nu pare a fi despre dreptate, ci despre răzbunări și răfuiel cu substrat politic, a anunțat Gabriel Oprea. La câteva ore după ce a făcut acest anunț și după ce însuși președintele României i-a cerut demisia, Gabriel Oprea și-a anunțat demisia pe Facebook. Nu mă ascund în spatele niciunei imunități. Prin urmare, ca să nu mai existe vreo îndoială, vă anunț că demisionez din Senatul României. Procedura conform regulamentului se va realiza săptămâna viitoare, a scris Oprea pe pagina sa de socializare. Cu toate acestea, protestatarii au anunțat un nou protest împotriva lui Gabriel Oprea și a senatorilor care l-au protejat, programat vineri seara începând cu orele 18.